New Year, New Me. E timpul pentru noi rezoluții, pe care sperăm că nu o să le abandonăm după câteva săptămâni. Cum ne organizăm mai bine în 2026? Cum găsim motivație? Cum atingem excelența? E cultura asta a lui fi mai bun ceva ce ne distruge? Toate astea și mai multe în emisiunea de azi, în care vom încerca să vedem unde crapă ideile frumos ambalate. Eu sunt Ada Galeș și voi vă uitați la Fragil. Fragil. Cu Ada Galeș. Astăzi vorbim cu doi oameni care știu ce înseamnă să muncești când alții sărbătoresc. Andra Novitski, multiplă campioană mondială și europeană, națională 20 de ani la rând la karate, instructoare de pilates, un om care mă inspiră prin perseverență și entuziasm, și Silviu Bălășescu, barman și bar manager, care vorbește despre cât e de important să creăm un mediu ok și când muncim și când petrecem. Salut! Cum a fost 2025 pentru voi? Cine începe? Încep eu? Andra, sau vrei să încep eu? Mulțumesc! Haos! Haos, a? Cu mulți de Zi mai mult. Dă din casă. Ce a mers cel mai prost? Ce a mers prost? Păi sunt în anul în care m-am retras oficial de pe suprafața de concurs. Au. Cum? Cum? Cu greu. E așa, când faci asta în continuu, apropo de fragil, e fragil subiectul, că trebuie să te adaptezi de la viața de sportiv la viața de civil, îi spun eu. Uh-huh. Și Mie asta mi s-a părut întotdeauna interesant. Noi, ca actori, de obicei, peste vârsta de pensionare ne practicăm meseria și mă uit întotdeauna la sportivi care trebuie să înceapă o viață nouă, New Year, New Me, New Year, New Life, odată cu renunțatul la competiții. New life. Da, Nu? new life. Și nu te pregătește nimeni pentru asta și pur și simplu te trezești într-o societate cu viață profesională, personală și tot ce... Implică asta. Da. Silviu, pentru tine cum a fost? Crazy, aș putea subscriu la haos cu mulți de S. Și că, nu știu, cred că cea mai mare problemă a fost time managementul meu. Ok. Pentru că au venit foarte multe lucruri peste mine la care nici nu mă așteptam. Care au fost și foarte grele, dar și foarte frumoase. Deci nu cred că am mai avut un an așa de plin De toate. chestii. Nu știu cum să le numesc, Da. că au fost așa de diferite. Și profesional și personal. Da, deci... Intrăm în amănunte. Hai să vă povestesc cum a fost pentru mine. Salut! Eu din 2023 încoace am trăit un an ca nu oricare altul. Cel puțin 2025, pentru că am trecut printr-o formă ușoară, îi spun eu, de cancer. Am avut o tumoră pe cerul gurii și asta a schimbat foarte multe lucruri în viața mea. În 2024 am trecut printr-o intoleranță și eu port după mine la histamină, o urticarie cronică, moartea unei bunici, divorțasem cu un an înainte, but who's counting? Deci multe schimbări și am citit o carte care zice, băi, după o schimbare majoră ai nevoie de 2 ani să te adaptezi. Vă las cartea în comentarii, detalii, descriere. Și eu sunt la undul, unde sunt anii ăștia? Unde sunt anii ăștia? Sper că în 2026 o să avem timp să ne adaptăm la toate schimbările pe care le-am avut, dar ce am învățat foarte tare este să mă bucur de tot ce vine cu aceste schimbări și de tot haosul ăsta. De fapt, să-mi dau seama că e o oportunitate să ne dezvoltăm. Și aș începe să vă întreb ce înseamnă să fii campion mondial la karate în România? Cum a fost? Da, păi pot să vă zic eu? Bine că și nu am făcut karate. Stai, hai să luăm așa. Eu am făcut karate 2 săptămâni, după aia m-am îmbolnăvit. De ce nu te-ai mai dus? Erau mulți copii, era și greu. O să vă spun cine m-a făcut pe mine să mă țin de sport și cum s-a întâmplat asta în 2025, că Andra e omul. Dar zi-ne tu cum a fost. Cum e să fii? Continuă, te rog, chiar sunt Te curioasă. lăsăm. Da, nu, hai că te las pe tine. Nu știu, fiind tot timpul acolo, e pur și simplu ce știi tu să faci mai bine. E tot ce ai fost, fac karate de la 7 ani, 8 ani. Chiar Câte ore pe zi? multe. Până la 12 ani erau multe ore de scuze. Nu vreau, nu merg, te rog, nu vreau azi. Asta era negocierea cu părintele. După a fost pedeapsa. Nu faci aia, nu mai mergi la karate. Nu o faci pe cealaltă, nu mai mergi la karate. Și a fost un număr de, 2 ore dimineața, 2 ore seara și între timp, viața de, Elev. elev, student, viața profesională și tot timpul s-a îmbinat așa. Părinții tăi au făcut karate? Tatăl meu a făcut lupte greco, maică mea n-a fost chiar așa sportivă.
Se plimbă cu bicicleta acum. Mhm. Și el și-a dorit să faci tu asta? Am început cu tenisul. Am făcut tenis. Da. Undeva pe la, nu știu, cred că am început la 6 ani. Mhm. Și era o perioadă, locuind în Adunați mai exact, undeva în Prahova, la vreo 25 de kilometri de terenurile de tenis, care era foarte scump și la vremea aia, nici nu știu, 2099. Mhm. Unde s anii ăia? Mhm. Și la un moment dat, fiind foarte activă și îmi plăcea foarte mult să mă ciondănesc la grădiniță mai exact, adică mi-a zis, hai să o ducem și la karate, că nu se știe niciodată, prea îi place. Mhm. Și la un moment dat, pentru Deci că băteai copiii de la grădiniță? nu, încercam să nu răspund, încercam să-mi țin controlul și Cred că de-aia m-au dus pe mine la karate. Pare rău, Cornel. Cornel a fost un băiat pe care l-am dat cu capul de perete și s-a rupt o bucățică de perete. Îmi pare rău. Dacă dai, măcar să dai corect. Dar măcar Da, să exact. mă fi dus la karate, să fi știut să nu fac așa ceva. Păi, întocmai, da, de asta. Și ce s-a întâmplat după aia? Ai început să mergi la karate? Și am rămas la karate. Pur și simplu am... Imaginea pe care o tot descriu tot timpul e că mă uitam așa de pe geam, un geam de sticlă și era un antrenor așa cu față de japonez care ulterior a devenit și antrenorul meu, antrenorul meu de suflet, că în București a fost nevoie să schimb antrenorii, dar ajungem și acolo și era un puști așa... Era simpatic rău așa într-un split perfect, într-o sfoară perfectă, cu o centură verde și atunci am zis, mă vreau și eu acolo. Mhm. Și așa a început povestea, de atunci nu s-a mai întrerupt. Nu cred că am niciodată o pauză, să Și ai zic. putut să faci karate la Adunați? Am făcut karate dincolo de Adunați, unde nici mijlocul de transport în comun nu era, Și cum făceai? nu ajuta. Cum făceam? Ori mă ducea taică-miu, Mhm. undeva la 25 de kilometri, ori mergeam cu maxi-taxi pe vremea aia, sau când erau iernile alea aprige și nu circula nimic, mergeam pe jos. Știam că merg la antrenament și 8 kilometri, cel puțin jumătate din drumul, mergeam pe jos. Și eram la modul, băi, mamă, nu vezi că nis? Mă trimiți la școală? Mă trimiți la școală? Mi-e frig, nu? Așa fac toți copiii? Cred că așa fac Ne încălzeam, toți da. copiii. Dar nu, atunci când prinsesem, deja îmi doream să fiu acolo. Știam că e târziu, știam că e posibil să n-am cu ce să ajung acasă și aveam programul cu taică-miu, mă iei astăzi, când ești de la muncă, Mhm. și el zicea, vedem. Și în București cum te-ai mutat? Când te-ai mutat? M-am mutat pe la un 21 de ani. Nu-i sunt străină Bucureștiului pentru că bunicii mei sunt de aici, Mhm. dar am avut norocul să creștem la țară, ca să zic așa. Verdeață, aer curat, a fost o decizie prin 93, așa, pe care au luat-o ai mei. Și au zis tot pentru karate, o să fii studentă, te legitimăm la Dinamo. Și am zis, ok, Brașov sau București, vreau karate, București. Și așa a început povestea Bucureștiului. Silviu, povestește-mi de copilăria ta. Ai vrut tot timpul să te faci barman? M-am născut vând lapte, teoretic, deci... Eu când eram mică vreau să mă Nu, fac măcelar. nu. Deci, fiecare, nu judec. Și eu am început, actually, dintr-un background sportiv și chiar am făcut și eu tenis, 8 ani când eram mic, Wow. pentru că am o familie care e foarte, foarte sportivă. Wow. Adică eu sunt, nu știu, eu mă numesc oaia neagră, ei zic că sunt ok. Dar am făcut toate sporturile posibile. Handbal, tenis, fotbal, înot, de toate, până la un moment dat, pentru că tenisul era prea scump, a trebuit să mă las prin clasa a 8-a sau a 9-a, nici nu mai știu sigur. Și apoi am zis că vreau să mă fac actor. Oh, salut! Până la finalul liceului, cumva a evoluat ideea asta din a deveni actor, în specific a devenit voice actor. Ah, Îmi plăcea foarte mult, tata... dar în România știi că nu e... Eram mic În și afară naiv. de studiourile Da. Oradea? Păi tata a fost coleg de facultate cu unul dintre oamenii căruia le auzeam eu numele cel mai des la finalul desenelor animate și mi-a zis, vorbesc cu el, te ajută, facem, ne pregătim. Bine, între timp a murit ideea aia. Și cum au zis ai tăi? Bă, mai bine barman decât actor? Că eu le dau dreptate acolo, să știi. Nu, că ei m-au trimis la Cluj pe banii lor puțin cu gândul că o să lucrez în publicitate, că eu asta am făcut la facultate. Am terminat publicitate, nu mi-a dat niciodată licența, că nu mi-a mai folosit. Partea cu barul a venit așa dintr-o întâmplare, nu m-am așteptat niciodată. M-am angajat la un restaurant din Cluj ca ajutor de ospătar, scar pahare, pentru că
e scumpă chiria acolo. Da, clar. Și l-am rugat pe tata, încă țin minte, să-mi plătească el chiria o lună și pe aia eu mă angajez și mă descurdeam de acolo înainte. Și așa a fost până la urmă. Te întrerup un pic. Da. Tu, unde te-ai angajat? Că știu ceva despre tine. Zine și Eu nouă. îmi doream să devin arheolog. Și nu s-a... Și bunica mea spunea că eu mai mult ca sigur o să ajung în locul Andrei la ProTV. Deci Iată, ai fi vrut să fii atât de prezentatoare. mult vorbeam. Dar ce ai făcut ca să poți să te duci la competiții și unde te-ai angajat ca să Foarte poți să multe te întreții? sacrificii. Știam că nu e posibilitate și undeva în perioada în care încă eram minoră, aveam nevoie de bani să plec la un campionat și n-aveam. Și făceam chetă, bunica 100 de lei, tata 100 de lei, toți bunicii câte 100 de lei, ceream așa, pentru concursul care urma să vină. Și la un moment dat, taică mi-mi zice, noi fiind două fete, că sora mea cea mică, mijlocie de fapt, că suntem trei, are 28 de ani și o lungă perioadă de timp am făcut amândouă karate. Și automat era simplu, mergeam amândouă și ea era mai bătoiasă ca mine, pot să zic asta. Și a zis, măi, nu ne permitem, anul ăsta n-avem cum să mergem amândouă, merge doar una din voi. Și am zis, nu se poate. Și am apelat la bunica și la un ceare din ăla de pe timpuri, cu, nu știu dacă se mai practică acum cum se face, punem niște bani în fond și poți să scoți de 3 ori suma. Și am plătit cantonamentul și plecarea amândurora. Wow. Cu ajutorul bunicii, care tot ea și-a luat și plata lunară. Apoi m-am angajat, am lucrat, de fapt, între timp, așa, prin clasa 12, am vrut să devin stilist. Îmi plăcea foarte mult să-mi plătesc, să mă joc și am făcut de așa. păr? Da. Ok. Am făcut codițe împletite, știu să fac și codițe foarte frumoase. Uneori îmi fac și singur, acum mi se pare foarte practic. Iar în acel salon m-a descoperit o mămică a unei colege de la karate, care ea știa că sunt înscrisă totodată și la farmacie, la asistenți de farmacie, la care am renunțat după 2 ani și am lucrat 1 an de zile în farmacie. Deci a fost cea mai tare experiență și am avut... Ce tare! Da, am avut cele mai cool fete. Eu, ca să mă întrețin în facultate, am predat literatură. Am predat scriere creativă la niște copii care se bucurau să stea cu mine și desen. Și eu, crezându-mă foarte bună și foarte creativă, și mi-au cerut să le fac o girafă. Și a trebuit să le explic că acesta este un struț. Și de ce e bine să eșuăm? Pentru că nu reușisem să fac nicio girafă, îmi ieșise un struț. Și mai mult de atât, picteș acum, dar nu vede nimeni încă. Silviu, ne întoarcem la primul tău job și la jobul pe care l-ai avut în Cluj pentru că era scumpă chiria. Povestește-ne cum a fost să lucrezi într-un restaurant. Greu, pentru că era un restaurant destul de aglomerat, dar în principal pentru că lucram foarte, foarte multe ore. Nu știu dacă sunteți familiar cu cum funcționează în general industria asta, nu e cea mai sănătoasă din lume când vine vorba de aproape orice. Name a few. Da. Zine niște chestii care... Nu știu, lucram 18 ore pe zi, aveam o oră pauză. E important să știe oamenii asta. Pe 80 de lei, atâta primeam eu pe alea 18 ore de muncă. De dimineața până noaptea, câteodată și a doua zi de dimineață trebuia să mă întorc. Cel mai mult am stat în restaurantul ăla 22 de ore. Wow! Cu o oră pauză, deci am avut timp să mă odihnesc, dar n-a fost ușor. Meu. Dar norocul meu a fost că aveam o echipă super mișto. Prietenii mei cei mai buni încă sunt foștii colegi de acolo, cu care am lucrat 4 sau 5 ani împreună. Și m-a ajutat faptul că am nimerit un loc care era foarte bun din punct de vedere al oamenilor. Pentru că eu am intrat acolo și am văzut numai trofee pe pereți și eram, ce e asta? Trofee, sale cuiva. Și au început să-mi povestească de barmanii de acolo, care aveau la momentul actual atunci un campionat mondial, aveau tot felul de trofee naționale. Și atunci am învățat ce înseamnă partea asta de competiții, de făcut băuturi și am învățat că, nu e numai trebuie să fac un Cuba Libre. Da, adică mi se părea super tare. Și oare lucrurile astea, și faptul că munceai atât de mult și ai vrut să reglezi asta, și faptul că ei erau atât de performanți, te-a motivat pe tine să implementezi acum, ca manager de bar, cum lucrezi, care e etica și cultura organizațională pe care o ai? Da.
sunt sigur că vreau ca oamenii care lucrează cu sau pentru mine nu vreau să treacă prin aceleași lucruri pe care am trecut eu. Sau dacă au trecut deja prin asta, că au deja un pic de experiență, să le aduc și lor liniștea asta și confortul financiar și nu numai. Pentru că nu doar asta este cel mai important lucru. Dar da, bazat pe experiența mea, nu mai vreau să treacă. Sau vreau să treacă cât mai puțini oameni prin treaba asta. Asta e unul din motivele pentru care am avut și eu visul ăsta, ca și majoritatea oamenilor din industrie, să-ți deschizi tu un bar la un moment dat. Am cam renunțat la ideea asta momentan, pentru că este foarte greu să te întreții tu singur dacă ăla e singurul tău business, dacă vrei să faci și lucrurile corect și sănătos. E foarte greu să te întreții, nu prea ai cum. Și atunci am zis că până în punctul în care o să mă simt eu unde ajuns de safe, financiar vorbind, să pot face asta, dar în același timp să-mi tratez și oamenii cum trebuie, până în punctul ăla nu o să deschid nimic. Mai bine stau așa și învăț pe banii altora cum ar veni. Îi fac verificații pe Da, banii altora altora. și pe banii noștri, pentru că toți trebuie să mergem la teoria bar să încercăm cocktailurile pe care le faceți acolo. Exact. Iată. Venim. Mai zi-mi de părinții tăi, cum se raportează ei la ce faci și la job și la realizările pe care le ai și zi-ne și de competițiile pe care le-ai câștigat. Am un noroc foarte mare ca părinții mei să fie super nice. Adică au fost oameni super deschiși mereu și nu m-au judecat absolut niciodată pentru nicio alegere pe care am făcut-o. Evident că la început poate erau un pic sceptici când eu făceam publicitate și aveam viitorul, hai să mă duc într-un birou, să fac asta, să lucrez așa. Și când le-am zis că vreau de fapt să rămân pe bar, au fost un pic sceptici la început, dar nu au pus presiune pe mine să nu fac asta. Adică vedeau că îmi place și mă susțineau în orice făceam. Doar singura problemă e, după cum am zis, că părinții mei, cel puțin din partea mamei, din mama și bunica mea, sunt persoane foarte sportive. Și atunci ceea ce fac eu este în total antiteză cu ce fac ele. Adică mama, de exemplu, nu bea alcool deloc. E în completare. Da. Ia uite sportiva, Da, adică- campioana mondială, să-i zici lui mama. Uite. Mamă, campioana mondială a zis. E în completare. Da. Deci, mai mult bunicii trebuie să-i zic. Bunica mea face sport de 30 de ani. În fiecare zi face 4 ore de aerobic cel puțin. Dacă căutați încă pe Google cea mai cool bunică din România, primul link o să fie ea făcând șpagatul la o emisiune TV aici. Aveți un link Acum, aici, wow. aveți un link, dragii mei, zi aici. Trecem mai departe și nu știu ce părere aveți și vă întreb ce părere aveți. Mie îmi place foarte mult Malcolm Gladwell și în cartea lui Excepționalii, din nou o las mai jos, vorbește despre cum ne și naștem la locul potrivit, despre cum Steve Jobs s-a născut într-un moment în care era un boom pentru calculatoare și așa mai departe, despre cum cei mai mari sportivi de hockey s-au născut cumva cu 6 luni, ăștia care chiar au reușit, sunt născuți în ianuarie, nu știu, cu 6 luni înainte și au intrat un pic mai târziu la școală și sunt un pic mai în forță decât cei care sunt mai pișpirei și de asta doar pentru 6 luni. Și că de fiecare dată când ni se întâmplă un succes, suntem și suma norocului și a vieții și a lucrurilor care ni s-au întâmplat. Credeți că ceva din ce ați trăit voi ține și de, nu știu, aleatoriu? Ați fost la momentul potrivit, ați cunoscut pe cineva important, vi se pare că e un context bun acum? E mai de succes barul pentru că în momentul ăsta ne interesează spațiile safe? Ne interesează și pe noi care venim și pe angajați să stăm în medii bune? Poate ne interesa și înainte, dar nu știam. Ce părere aveți? Uite, să știi că legat de treaba asta, chiar am avut o tipă într-o zi la bar care ne-a spus că unul din motivele pentru care vine aici este că vede aceleași fețe de aproape 2 ani de zile și ea se simte foarte safe, că e ceva super familiar. Adică mi se pare că e chiar super important și chiar probabil căutam și înainte un spațiu safe, doar că nu ne dădeam seama, exact cum ai spus și tu, Ada. Și probabil îți dai seama că ești în căutarea unui spațiu de genul ăsta doar în momentul în care îl găsești și îți dai seama că e foarte diferit de ce ai experimentat până acum și se aprinde beculețul ăla, metaforic vorbind, că, uite, de fapt, asta era ce aveam eu nevoie. Și în același timp, da, cred că e câteodată aleatoriu, Da. că nu știu dacă ne-am născut în perioada potrivită, de exemplu, din punctul meu de vedere în industria mea, nu e foarte dezvoltată aici, este încă în creștere și așa, dar faptul că am avut norocul să încep
din prima într-un loc foarte bun, cu oameni foarte buni și am continuat învățând de la ei, ajungând la oameni și mai buni, care făceau lucruri și mai mari. M-a ajutat, evident, să ajung în punctul ăsta, pentru că majoritatea oamenilor, când se angajează, nu știu, exact ca și mine, din nevoie de bani, dintr-un job de vară, undeva, nu știu, te duci la mare și lucrezi la un bar 6 luni, dar acolo nu vezi nimic neapărat în afară de, nu știu, multitasking și cum să reziști Diluiești fără cu să dormi. mulți. Da. Și un pic de Clienți. empatie, că înveți. Înveți Vorbind cu empatie? oameni, da. Dacă nu reușești să devii empatic, ești mâncat în industria asta, pentru că oriunde lucrezi cu oameni e foarte greu și adică poate să fie și foarte frumos, dar și foarte greu, pentru că vin oameni din toate plajele sociale posibile, în toate stările posibile, adică unul poate să te bage într-o stare de aia super mișto în care să te simți foarte bine și în 3 secunde să vină un om care țipă la tine fără un motiv, că a avut el o zi proastă, Da, și se clar. descarcă pe tine, că tu ești omul din fața Clar. lui pe care nu-l cunoaște și o să accentuezi orice se întâmplă rău cu tine. Aș completa aici că ai zis tu că îți place foarte mult cartea. Chiar am declarat într-un interviu că suntem suma tuturor oamenilor pe care îi întâlnim și a modului în care noi ne adaptăm la ceea ce trăim. Și apropo de empatie și de moment, loc, eu despre mine mereu zic, fac foarte multe sporturi și cred că pentru asta m-am născut, nu știu, sau ne-am Ce ales drăguț. pe parcurs. De la fiecare om înveți Care e cel mai cum vrei important? să fii și cum vrei să nu fii. Care e așa un lucru pe care te-a marcat de la cineva foarte tare? Îmi place să cred că prima imagine e aia a familiei și atunci când vreau un impuls să cred mai tare în propriile idei, eu îl sun pe taică-miu și el e tot timpul, o să fie bine, se rezolvă. Și ce? Și zic, da, așa e. Și cât contează disciplina când nu poți să te bazezi pe nimic altceva? Contează foarte tare să keep going? O să-ți dau un exemplu de la ultimul concurs de anul ăsta la campionatul național. Aveam foarte multe emoții, îmi doream foarte tare să câștig. Și mi-am dat seama ce îmi doresc să câștig abia când s-a terminat competiția. De ce? Pentru că am avut un blackout. Nu vedeam, nu auzeam în jurul meu, căștile nu mergeau ca să pot să mă conectez și pur și simplu corpul a știut ce are de făcut, pentru că el era antrenat zilnic în ritmul ăla și pur și simplu a început să se încălzească. Am luat locul întâi la competiția aia. Wow! Apropo de ce ai întrebat, da, se poate. Cu cât ești mai disciplinat, cu atât rutina aia de care uneori vorbim că e letală, rutina aia e bună pentru că ne face pe noi să avem control, să înțelegem ce facem și cum perfecționăm. Adică, nu știu, poți să faci același lucru în fiecare zi și totodată să descoperi că E mereu foarte mai e ceva de interesant îmbunătățit. ce zici. Eu am trăit de câteva ori astea, eram atât de obosită la unele spectacole, încât îmi dădeam seama că corpul știe și să mă protejeze și să cumva să fie în acord cu colegii mei și unde să pluseze și cumva, chiar dacă mie mi-e greu, e un fel de suntem aici împreună și putem să ducem asta până la capăt, chiar dacă te pierzi. Adică dacă ai un pic de încredere că știi și că ai făcut atât de multe lucruri pentru asta ca să fii aici, deja știi unde ești. Dar mi se pare foarte interesant că vorbiți amândoi despre a fi mai bun, a fi mai bun, a vrea să fii mai bun. E important să fii mai bun, să vrei să fii mai bun? Făcând sport, unde te duci la o competiție în exterior ca să îți validezi efectiv cunoștințele până în momentul ăla, te duci acolo pentru o medalie. Te duci, nu? Da, dar în momentul în care am descoperit că mă duc acolo să fiu mai bună decât competiția anterioară, să pot să mă controlez mai bine, să nu mai fac aceleași greșeli pe care le-am făcut, să am altă etică, să am altă atitudine, atunci mi-am dat seama că nici nu mă interesează cine e în jurul meu. Efectiv, voiam să fiu cu 0,01% mai bună ca mine. Și atunci a început performanța. Sunt convinsă. Pentru tine cum a fost la competiții și cum e în domeniul ăsta, că vorbești foarte frumos despre a vrea să fii mai bun? Da, eu cred că e important. Este și puțin nevoia asta de validare pe care o avem toți câteodată. Adică eu când mă duc la competiții și cam asta încerc să insuflu și oamenilor mai tineri acum care încep să meargă. Că eu am început să o las mai moale un pic și să-i ajut pe colegii mei, de exemplu, sau pe ceilalți, este că tot timpul, când te duci la o competiție, mentalitatea ta de la început trebuie să fie mă duc să câștig.
Da. Foarte multă lume rămâne blocată în ideea asta de mă duc, că eu la început, mă duc pentru experiență. Și le zic mereu, te duci pentru experiență oricum. De ce să nu mergi să câștigi? Doar că aici intervine capcana asta, că să nu te obsedeze dacă să câștigi, în așa fel încât dacă pierzi, să nu ți se distrugă efectiv viața și imaginea despre tine. Că n-am câștigat asta chiar dacă mi-am propus atât de mult și am muncit așa de mult, aia nu înseamnă că s-a terminat lumea, tu și la următoarea trebuie să mergi cu mentalitatea de o să câștig. E la fel de importantă și la competițiile astea de bar, care nu sunt un lucru așa de cunoscut. Nu. Sunt doar în bula noastră, așa, dar ai foarte multe chestii de pregătit, că în esență golul principal este să faci o băutură, cam asta e. 1, 2, 3, 4. Dar tot timpul ai o temă. În timp ce faci băutura aia pe o scenă, nu la tine în bar unde e foarte comod, trebuie să respecti tema respectivă. Trebuie să-ți construiești un întreg speech și în mod normal multă lume face toată prezentarea asta într-un mod foarte teatral așa. Adică ai un pic de actorie, ai un pic de nevoie de tehnice, trebuie să atingi, trebuie să eviți foarte multe reguli, mai sunt și 100 de oameni în fața ta care se uită la tine, tu ai un microfon, te auzi în microfon. Și rutina este cea mai importantă. Cu cât te pregătești mai mult, cu cât faci rutina respectivă pe care ți-ai pregătit-o de mai multe ori, tu când o să ajungi acolo, o să îți poți controla emoțiile mult mai ușor, fără să-ți dai seama, pentru că tu știi by default ce trebuie să zici, nu trebuie să stai să te gândești oare ce trebuie să zic acum sau ce trebuie să fac acum. E un binare asta între memorie musculară și memorie. Și am pățit de foarte multe ori să-mi zică oamenii că îmi pare că n-ai avut nicio emoție. Și eu de fapt în gândul meu acolo pe scenă eram așa, tremuram și transpiram și imediat plângeam. Dar de fapt, faptul că mă pregăteam m-a ajutat foarte mult. Una dintre cele mai motivante amintiri și povești pe care le am sunt actually de la prima mea competiție de bar, unde am fost când barul unde lucram s-a închis pentru 1 an jumate și eu nu aveam ce face. Eu încă nu eram barman, încă eram ospătar, nu știam să fac nimic încă. Doar așa, prin prisma faptului că trebuia să învăț tot ce se întâmplă, chiar dacă nu eram în bar, că era foarte important să le explici oamenilor ce se întâmplă acolo. Și managerul meu de atunci m-a obligat forțat să mă duc la o competiție și m-am înscris și m-am dus, eu mă duc oricum aici, nu știu nimic. Mă duc și m-am blocat acolo pe scenă, mi-a oprit timpul la 15 minute, i-a zis, termină tu când vrei, nu ne grăbim nicăieri, dar am ieșit pe penultimul loc, nici nu mai știu ce a făcut băiatul de pe ultimul loc, mai rău decât mine, dar m-am motivat așa de tare după, încât următoarea lună era încă o etapă de la aceeași competiție și m-am pregătit 3 săptămâni, în fiecare zi, eu n-aveam bar atunci. Și atunci trebuia să merg la niște prieteni la un bar din Cluj, care mă primeau dimineața când n-aveau așa de mulți oameni. Și mergeam la ei în bar și făceam tot și făceam rutine și vorbeam cu ei. Și fosta mea șefă de unde lucram, care era și life coach sau ceva, venea și mă ajuta să-mi perfecționez speech-ul, să mă ajute să mi-l construiesc. Și am făcut așa o poveste întreagă cu jurații, erau războinici azteci și câte mai era tequila. Și am făcut eu în Illustrator, i-am desenat pe ăștia din juriu ca și războinici azteci, fiecare ingredient din băutură era asociat unuia dintre ei, toate erau luate dintr-o singură zonă din America Centrală, era foarte diferit de ce am făcut la prima, adică nimic. Și m-am dus la competiția asta cu încrederea că acum nu o să mai fiu penultimul, o să fiu un pic mai sus. Chiar dacă nu, pe tehnic eram barză. Și concuram cu barman care aveau, nu știu, deja 15 ani experiență. Și de competiție și de lucrat în sine. Și la finalul competiției, după ce am prezentat, s-au anunțat câștigătorii și am câștigat eu. Wow! Ăla a fost momentul în care mi-am dat seama cât de important e să muncești pentru asta. Pentru că munca asta conta mai mult decât experiența lor. Cumva. Și aș adăuga, contează foarte tare și să ai un mindset, să crezi că poți și să vrei și să te și distrezi un pic și să fie și, poate, sigur, determinare și relaxare. Să vă povestesc cum am picat eu de 2 ori la facultate. Nu odată, de 2. Nu eram mai talentată când am intrat. Nu cred că reușeam să zic neapărat mai bine poeziile. Eu am făcut teatru, am avut o trupă de teatru în liceu și eram foarte tari și mergeam la foarte multe festivaluri și eram așa copilul minune al festivalului și am pus foarte multă presiune pe mine. O presiune inutilă. Am crezut că dacă nu intru, nu merit nimic și știm cu toții de ce ne apucăm să facem teatru, nu? Că nu ne iubește nimeni destul.
Aia atunci. După aia continuăm să facem teatru, că suntem prezenți și că e competitiv și că e creativ și că e fun și că zicem chestii despre societate și. De-aia am continuat să fac teatru. Și din multă prostie, probabil. Dar atunci eram atât de anxioasă că dacă nu intru, cine sunt, și pentru mine e atât de important să intru la facultate, încât nu mai conta ce zic. Adică eu îți exprimam doar frică, în loc să-ți exprim poezia sau să zic că te iubesc prin poezie, îți ziceam, mi-e foarte frică, vreau să intru la facultate. Și țin minte că înainte să pic a doua oară, maică-mea mi-a zis, o să pici că vrei prea tare. Poate că m-ar fi ajutat să-mi zic altfel. Dar înțeleg acum ce înseamnă să fii încrâncenat sau să nu faci lucrurile cu un pic de relaxare, cu un pic de mentalitate de bă, se poate, o să fie bine. Să ai un pic de încredere în tine și o mentalitate care se educă și se poate educa, credeți-mă. Vreau să te întreb ce înseamnă să fii campioană mondială într-o țară care nu prea investește în sport. Cred că am avut noroc de un antrenor minunat care menționa tinichelele, medaliile alea la gât. Măi, mergem și vedem. Noi ne pregăteam tot timpul să mergem, să câștigăm, cum ai zis mai devreme, ăla era mentalul. Eu mă duc și nu pierd, adică nu era mă duc și câștig, nu pierd. Nu exista asta. Ai pierdut? Da, sunt foarte multe competiții pe care le-am pierdut și cel mai rău am pierdut într-o competiție în care am câștigat 3 medalii de aur. Cum adică? Păi nu am fost mulțumită de forma mea, apropo de presiune, nu mi-a plăcut cum am executat, nu mi-a plăcut cum am luptat, așa că nu întotdeauna faptul că pui presiune pe tine și că tragi de tine o să-ți aducă cel mai mare beneficiu. Și cea mai tare competiție a fost aia în care m-am antrenat, cum o fac în mod normal, poate și acum, la același nivel, și m-am dus așa foarte relaxată. Cu mentalul de sunt aici pentru asta. Deci eu pentru asta vin, pentru asta m-am pregătit, știu ce am de făcut. Și a fost așa, un flow de... La fel, medalile au venit, dar și satisfacția a fost. Și țara... țara e acolo în suflet, când urci pe podium, când îți cântă imnul, că vorbești de Europa, că vorbești de state, că vorbești de toate țările și continentele pe care ai concurat. Și ajunge să fie doar pentru tine, pentru că cei mai mari susținători sunt părinții, bunicii, antrenorul și sponsorii. Și atunci te întrebi de ce faci asta. Chiar plec la alergat pe Chiselev și sus e steagul ăla mare și m-a motivat tot timpul să plec în alergare, să-mi fac pregătirea fizică și să-l văd acolo. Și mereu mi-am zis că fac asta pentru mine, că am avut noroc să mă nasc aici. Cum vine asta? Pur și simplu mă uitam așa la steagul ăla și sunt norocoasă că m-am născut aici. Chiar îmi place citatul ăla din Eminescu, că cum să mă laud, că m-am născut în România. Și asta m-a motivat, că sunt româncă și fac asta. Mă întorc la Silviu și îl întreb, contează validarea din partea clienților, să vină să-ți dea un feedback bun? Contează. Oaspeții, noi nu prea numim clienți, în general. Ok. Client sună o interacțiune de asta, nu știu, te duci la magazin și spui dați-mi emogene, zice da, dai banii, la revedere. Într-un bar sau un restaurant sau unde te duci, interacțiunea trebuie să fie un pic mai mult de atât măcar. Adică mai mult ca mai mult ca și cum avea niște oaspeți acasă la tine, că până la urmă asta e. Și în engleză oamenii zic mai mult guests decât customers. Sună mai real, nu mai pompos. Mai efectiv e mai real. Și atunci, fiindcă industria asta se concentrează pe oameni, e despre ei, opinia și feedback-urile lor sunt cele mai importante. Mereu le spun și oamenilor, colegilor mei de industrie în alte baruri, care abar n-am, mai facem niște băuturi și vine ei să guste și îi întreb cum vi se pare ăsta și cum vi se pare ăsta și mulți vin și spun, ăsta e, eu l-aș face așa, ăsta nu e așa de bun și apoi vin oamenii de la bar și beau 10 litri pe săptămână, știi? Și le zic, păi, uite, oamenilor le place. Ce e mai important, să-ți placă ție sau să le placă lor, care vin aici? Dacă voiam să fac băuturi pentru barman, nu le mai bea nimeni. Că în industria asta ești peer pressure-uit să-ți placă cele mai rele chestii, nu știu, din punctul meu de vedere. Da? Da. Adică eu chiar cred că unii oameni beau lucrurile alea care se consideră cele mai bune și cele mai complexe și cele mai... Așa, doar pentru că există presiunea asta din partea industriei. Trebuie să-ți placă ăla, trebuie să bei aia. Altfel nu ești un barman adevărat. Un fel de cum facem noi artă pe care nu o înțelege nimeni? Exact. Da. Și trebuie să-ți placă. Plastică. Știi? Plastică.
Dar feedback-ul contează cel mai mult și mereu, de exemplu, am gândirea asta, dacă vin 7 oameni la tine la bar și zic, sau în general, să zicem că nu-i bar. Ba, de fapt, da, că e ceva subiectiv. Ba, că e băutură, că e mâncare. Dacă vin 10 oameni la tine și zic, ce bun e Negroniul ăsta pe care l-ai făcut. 7 din 10 zic asta. Și ceilalți 3 zic, mamă, ce rău e Negroniul ăsta, cine are dreptate? Toți. Da, Pentru corect. că eu nu pot controla gustele oamenilor. Adică Da. vin 7 și zic, bă, mie mi-a plăcut și ceilalți 3 zic, nu mi-a plăcut, foarte bine. Dar Nu ți-a faceți plăcut? chestii așa mic. Dacă eu vin și zic aș vrea asta cu mai puțină ceva, Când vine vorba de cocktailuri făcute pe loc, de clasice și așa, da, dar restul, noi lucrăm foarte mult pe băuturi conceptuale, cumva, și muncim la una câteva luni la băuturi și atunci pe alea nu le putem schimba. Și nu vrem să le schimbăm pentru că își schimbă tot gustul. da, Conceptul. tot profilul, tot conceptul, că e un tot așa unitar. Dar de aia facem lucruri care sunt foarte diferite și atunci există ceva pentru cam toată lumea. Și dacă chiar nu vrei nimic dintre alea, poți să bei o bere liniștit. Că nu se supără nimeni. Da, nu se supără nimeni. Asta este una din celelalte probleme când e vorba de feedback-ul de la oameni, că în multe baruri totul merge pe ideea asta de elitism și purism. Da. Adică se mai ceartă oamenii între ei la Da, masă, că da. am venit aici și nu bem cocktail, bem bere și le zic În că ați venit... ospitalitate Da. mi s-a întâmplat mi s-a întâmplat de mai multe ori, dar o singură dată vara asta, proaspăt operată, ei nu știau. Da. La mine era grav. Proaspăt operată, mă duc la un restaurant, le zic, intoleranță la histamină, oameni, mă umplu de bube, vă rog eu frumos, nu puneți parmezan. Nu putem. Vă rog eu frumos, nu puneți parmezan. Nu îl puneți. Îl aveți și vă abțineți să nu îl puneți. Nu putem, că se strică rețeta, puteți să plecați. La revedere. Am plecat. Pot înțelege asta, am concurat la fitness și aveam un alt stil de viață, unde am optat mult pentru vegan, fără prăjit, fără lactoză, fără ouă, fără carne de porc, ce nu mai mâncam. Mai nimic. Și te duceai și le spuneai, Nu mi-aș mănânc dori fără ulei, mi-aș dori să-mi faceți orezul ăla fără să mai puneți. Așa, simplu, cu sare. Nu se poate. Și așa am învățat să plec cu caserola după mine. Da. Da. Da, într-adevăr, lucrurile astea Ține. sunt foarte importante. De cele mai multe ori problema este abordarea, adică faptul că ție ți-au spus nu se poate, Da. puteți să mergeți, aia e problema. Că Nu o există. soluție se putea găsi, adică Exact. Așa găsim e. o alternativă care nu are aia, pentru că înțeleg că multe locații funcționează pe bază de majoritatea, pe bază de amplas, adică se face totul dinainte, că altfel ar dura foarte mult. Da. Și atunci poate unul din componentele din dișul ăla pe care l-ai vrut tu are deja parmezan și nu poate să-l facă pentru că durează mai mult sau nu au cum, adică pot să înțeleg și lucrurile astea din spate. Dar în situațiile astea excepționale, eu cred că de cele mai multe ori se poate găsi o soluție. Adică și noi avem la bar, nu știu, de exemplu, vine cineva care are boală celiacă. Tot timpul folosim, nici măcar nu mai folosesc ustensile de măsurat. Mă duc și iau, dacă am pahare noi, mă duc și le iau noi, din cutie direct. Le spălăm un pic, folosim fără ustensile de măsurat pe care noi le spălăm după fiecare utilizare, dar fiind la unele persoane care suferă de boala asta, fiind foarte tare pe caz de contaminare, dacă se folosesc chestii în aceeași cameră, mă rog, noi încercăm să evităm cât mai mult. Nu spunem aia, nu punem aia, mă duc și citesc pe toate etichetele dacă nu știu, dacă are urme de gluten. Și atunci, dacă eu pot să fac asta și să-mi ies din flow acolo, să mă duc pentru omul ăla care oricum nu poate să se bucure la fel ca și ceilalți de aceleași lucruri, măcar să-l ajut să fie un pic mai ok, să se simtă un pic mai bine, că poate și el să fie ca ceilalți, chiar dacă are limitările astea. Adică, aveți o inimă de la mine și de la Răzvan. în direcția asta pot să recomand și eu o carte pentru absolut toată lumea care e în industria asta. Iată. Și nu numai, pentru că e o carte super mișto, nu e tehnică deloc, se cheamă Unreasonable Hospitality. Este o carte scrisă de Will Gaidara, care a fost manager la un restaurant din New York, 11 Madison Park, un restaurant care a obținut 3 stele Michelin. Acum de curând a fost doar vegan, dar aveau conceptul ăsta de Unreasonable Hospitality, în care au putut să schimbe paradigma așa un pic dintr-un restaurant de fine dining, te gândești, totul e foarte elegant, dar au reușit să țină totul la limita dintre super fancy și foarte friendly. Ceea ce e foarte greu. Foarte. Și făceau niște lucruri super impresionante. De exemplu, aveau la un moment dat un job care se numea doar Dreamweaver. Și jobul tău era să rezolvi o problemă a unor oameni de la masă, dacă auzeai ceva. Aveau și o pagină de Instagram dedicată doar pentru ei, care se numea Legends.
Și în momentul, erau unele predefinite, adică nu puteai să faci ceva special pentru toată lumea, că nu toată lumea avea o problemă sau nu existau situații specifice, dar când făceau un lucru de genul ăsta foarte extra, îl postau în echipă pe pagina aia de Instagram și toată lumea vedea, hei, am făcut asta azi. De exemplu, au scos șampania unor bătrâni care au la cină acolo, care sărbătoreau nu știu ce aniversare, din congelator, pentru că i-au auzit că și-au uitat șampania în congelator în camera de hotel, s-au dus ei și au scos șampania în congelator ca să nu-i deranjeze pe ei de la masă sau și le-au zis. Lucruri de genul ăsta. Uite, și pot să vă dau un exemplu Unde sunt oameni din Dreamweavers în viața noastră? Eu îmi încurajez colegii să facă asta. Andrei. Și uite, colegul meu Dragoș, într-o zi era pe terasă și erau un cuplu acolo care povesteau despre faptul că n-au mai ieșit fără copii de 12 ani de zile și e prima dată că ieși în oraș. Și că au zis că vor să meargă la o înghețată sau ceva în genul ăsta, că le e foarte poftă. Și colegul meu Dragoș știa că mai avem noi înghețată în congelator și s-a dus și le-a dus două înghețate fără să zică ei nimic așa și eu. Wow. Adică momentele astea sunt pentru mine alea care te încarcă cu motivație de a continua ceea ce faci și că e bine ceea ce faci. Pentru că despre asta e vorba, despre oameni. Nassim Taleb vorbește de skin in the game, o să mai lăsăm o carte aici jos, skin in the game. Și Viktor Frankl vorbește despre asta și Nietzsche. Ideea e să știi ce pierzi, ce ați pierdut, ce am pierdut în anii ăștia profesionali, care sunt lucrurile, nopțile, corpul, prietenii, familia, viața. O luăm de la stânga la dreapta. Andra? Dreapta Mă la motivez stânga. să zic că am pierdut o versiune care nu avea nevoie de mine. Emoțional a fost atunci când competiția cea mai importantă din ani era undeva în septembrie, început de octombrie și sora mea mi-a spus după vreo 10 ani: niciodată nu ești de ziua mea acasă pentru că mereu ești la concursuri. Și chiar anul trecut sau acum nu mai știu exact, am fost liberă de ziua ei și m-am comportat cum trebuie și am simțit ce înseamnă să nu fii prezent. Adică mereu îi zic reversul medaliei, numai că a trecut și doar te uiți așa la ea. Și corpul? Mie îmi place să cred că acest corp face ce îi dictăm noi și atunci când știm să-l ascultăm, facem echipă. Că tot aud că mă antrenez prea mult, că beau prea multă cafea, îmi place foarte mult cafeaua. Foarte bine. Și așa, doar că nimeni nu poate să știe cum și ce simți tu, doar dacă te ascultă și te respectă pentru ceea ce zici, adică înțelege ce vrei să transmiți. Și automat, făcând asta până la epuizare, că și epuizarea asta îmi place să cred că e bună, fiindcă ți-ai atins limita și vezi cât mai pot să duc. Aia e cel mai mare câștig. În rest, nu cred că pierzi nimic. Ai numai de câștigat. Eu cred că sunt ok acum, dar este un domeniu care te face în principal să pierzi destul de mult timp pe care ai vrut să-l petreci cu persoane apropiate. Având în vedere că nu este un clasic 9 to 5, sâmbătă, duminică să nu muncesc. Aici este foarte haotic, poți să lucrezi oricând și oricât. În orice zi, nu contează că e sărbătoare, că e Crăciun, că e Revelion, că e Paște, că e sfârșitul lumii, nu contează, tu ești acolo la 5, trebuie să intri pe tură, că și de sfârșitul lumii o persoană o să vină să bată la ușă să întrebe dacă e deschis. Da. De câte revelioane ai lucrat? Că acum ești cu noi, da? Nu le-am numărat, dar din 10 ani de când lucrez, vreo 5 cred că am lucrat. În principal. Și Crăciunuri? Cred că tot cam așa, poate fi mai multe. Wow. Preferam să fug de Revelion mai degrabă decât de Crăciun, pentru că simțeam că de Revelion e un moment în care pot să mă întâlnesc cu prietenii mei, să mai iau o pauză și să mă relaxez și eu. Adică relaxat din punct de vedere să mai socializez cu cineva care vreau, nu cu cineva care s-a obligat să socializez, știi? Corpul se simte, metabolismul se resimte după ani de oboseală? Se simte. Acum pot să zic că nu am avut încă și sper să nu am probleme așa de mari legate de asta, dar de obicei ai spate, picioare, genunchi, varice, tot felul de chestii care țin de făcut un job care necesită stat în picioare foarte multe ore și mers și alergat și așa mai departe. Dar cred că emoțional s-a pierdut cel mai mult sau cel puțin partea asta de stres. Pentru că ești constant sub stresul, să fie aia la timp, să fie aia repede, omul ăla trebuie să fie fericit. Nu știu dacă v-ați uitat la serialul The Bear.
Ba da, eu l-am văzut. Îl Între- recomandăm, o lăsăm Da. în... Eu vă recomand să vă uitați, dar gândiți-vă că serialul ăla prezintă realitatea, nu e ficțiunea aia. Mhm. Adică așa se întâmplă într-o bucătărie, adică abuzuri verbale, fizice, Și în teatru. stres, da, adică aia e realitatea și nu... Peste tot, cred. Da, și în sport, că Da. știm atâtea cazuri. Da. Dar când a devenit oboseala o medalie? Când a devenit epuizarea o medalie? Și noi jucăm în toate condițiile posibile, în sărbători și așa mai departe, bolnavi, stres, în zilele în care, din nefericire moare cineva și a doua zi ai spectacol și Trebuie să poți să răspunzi. anulezi, dar de cele mai multe ori nu o faci din respect pentru oamenii ăia care deja și-au luat bilet. Eu nu o fac și n-am făcut-o când a murit bunica, de exemplu, și din nevoia mea de a continua și de a-i dedica în mine spectacolul ăla, pe care ea n-a apucat oricum să-l vadă, că avea Alzheimer și cumva am zis, joc pentru tine și spectacolul ăsta și era și o sală mică, adică nu era ca și când mama am anulat 1000 de oameni, nu, n-am anulat 50. Dar cumva, pentru mine, și când m-am îmbolnăvit, și a fost o discuție pe care am avut-o cu o oncoloagă, Raluca Pătru, o super oncologă, care mi-a zis, eu explicam că sunt în repetiții, că trebuie să scot o avantpremieră, că o să mă operez imediat după cea de-a doua operație și am mai făcut încă 2 după ea și că chirurgul mi-a zis că e ok să fac asta și ea m-a încurajat să muncesc dacă îmi face plăcere și că oamenii care au un tratament favorabil și o duc bine sunt oamenii cu speranță de viață, dar și oamenii cărora le place foarte tare ce fac și mi-a povestit de un domn și m-a emoționat foarte tare că el trebuia să-și planteze usturoiul și că avea o fermă sau ceva de genul ăsta și vorbea despre usturoiul lui și cât era de important și cumva l-a ținut în viață și cât contează psihicul, mai ales pentru pacienții oncologici. Din fericire, la mine a fost foarte simplu, n-am făcut nici chimio, nici radio, doar a trebuit să mă operez de multe ori. Și un mare lucru de apreciere pentru Horațiu Rotar de la Cluj, doctorul de maxilofacială care m-a operat pe mine și care nu mi-a schimbat nici măcar un semiton din voce. Apropo de oameni care fac excelență și care nu își permit să le fie rău sau să nu se ducă la job când trebuie să opereze alți pacienți sau să stea ore în picioare să pună mâna și să scoată ceva de la cineva. Dar când a fost ultima oară când ne-am oprit fără să ne simțim vinovați? Voi vă simțiți vinovați? Numai eu mă simt când ne oprim? Cum vă simțiți? Vă luați pauze? Încep să învăț să nu mai mă simt vinovat când mă opresc și când iau o pauză, deși mă simt ciudat când nu fac nimic. Adică câteodată mă regăsesc așa în casă la mine, stând și ar trebui să fac 100 de chestii în casă și nu le fac niciodată. Prefer să nu stau acolo, parcă simt că nu fac nimic și că îmi pierd timpul meu prețios făcând nimic și atunci trebuie să plec de acolo. Că simt că asociez casa cu locul în care nu fac nimic. Și atunci plec și fac orice altceva. N-aveam nevoie să ies la o cafea sau să mă duc să beau o bere sau să mă duc să caut nu știu ce. N-aveam nevoie să fac aia. Eu aveam nevoie să mă odihnesc. Dar știi că și odihnitul, cel puțin ce am învățat eu, că și odihnitul e tot muncă. Și dacă nu știm să ne odihnim, trebuie să învățăm să ne odihnim și să ne propunem să ne odihnim și să ne uităm un program. Am o seară liberă, o să mă odihnesc. Și ce înseamnă asta? Înseamnă că, nu știu, pentru mine înseamnă că o să mănânc ceva sau o să gătesc ceva cu familia mea și o să stau de vorbă și după aia o să mă culc mai devreme. Asta înseamnă să mă odihnesc. Noi în sport avem antrenament și refacere și amândouă se îmbină. Pentru că Ce înseamnă? Ce înseamnă e că tragi de tine la maxim, corpul tău nu mai răspunde și automat tu trebuie să te odihnești. Pentru că dacă nu îți dai odihna aia nici ca sportiv, nici ca om, nici ca orice, cu ce vrei să pleci din nou la drum? Și trebuie să-ți dai seara aia de somn, ora aia de stat efectiv degeaba și uita pe pereți sau doar asculta muzică sau meditat sau orice. Pur și simplu e momentul ăla în care tu te apreciezi pe tine. Poți să o iei ca am muncit și acum mă răsplătesc. Și ai nevoie. Pentru că ai o motivație care te ține și tu trebuie să fii apt pentru ceea ce faci, știi? Nu stai să găsești scurtături, funcționezi pe, nu știu, suplimente în continuu sau... Nu, trebuie să dormi. Că... Și cum te odihnești în afară de somn? Tu ce faci? Eu mă odihnesc în sala de forță, de karate, pe pista de atletism, alerg, ascult Așa muzică. te odihnești? Da. Păi n-ai zis că te oprești? Păi nu, antrenamentele specifice sunt antrenamente specifice, te duci acolo, nu vezi, n-auzi și
o să ne fie rușine după tot momentul ăsta cu tine. O să intrăm în 2026 și o să zicem, mai odihnește-te puțin. Suna da. bunica mea, așa făcea aia. Când pleca de la Știa sală, ea. mă odihnesc, merg 20 de minute cu bicicleta, aia înseamnă să mă odihnesc. Și zic, ok, super odihnă. Păi ai pauză și pauză dinamică. Știi, pauză statică, în care efectiv stai și pauză dinamică. Ok. Dar și tu ce faci așa și nu e neapărat odihna aia în afară de somn? Când Ea nu mă fa- odihnesc, Da, îmi iau bagajul, plec la Breaza, da. la adunații. Și desigur, în ziua aia în care eu am liberă la Breaza, plec la alergat 10, 15, 20 de kilometri. În pădure. Pe șosea, dar e totul verde așa și pare... Mai odihnitor. Și dorm. Dorm. Da. Câte ore? Stai un pic, dorm în ziua aia liberă în care trebuie să-mi încarc bateriile. În rest dorm așa. Crash. Oameni buni, nu-i luați seama pe invitații noștri. Voi dormiți. Dormiți, oameni buni. E ok, stați un pic pe canapeaua aia. Meritați să faceți asta în noaptea asta dacă nu mergeți la o petrecere. Dacă nu, aveți timp și la anul. Știi aia cu sleep is for the weak? Da. Sau sleeping for a week? Eu dorm 7-8 ore pe noapte. 7-8 ore pe noapte. Pentru mine e foarte important să dorm. A fost foarte important să dorm, să mă refac și mi-am dat seama cât de mult înseamnă somnul post-operațiile pe care le-am avut. Mă refăceam cu o noapte dormită în plus, eram altcineva, dar doar după ce dormeam. Gândesc mai bine după ce dorm și întotdeauna când încep să mă cer cu Răzvan, mă întreb, oare mi-e somn? Oare de fapt mi-e somn acum? Dar totul se reface când dormi. Da. Cui îi folosește că ne definim prin muncă atât de tare? Vă zic despre mine, eu mă definesc prin muncă, prin ceea ce fac, vorbesc despre faptul că sunt o workaholică super deschis, vorbesc despre cât de mult îmi place și cred că mi-am construit așa o identitate și minciunile cumva nu mă îmbat capul. Adică și în ședințele de terapie când vorbim despre cât de mult muncesc, zic da, știu să mă odihnesc, îmi place, da. Ați văzut, și medical cumva totul s-a construit în jurul muncii. Se folosește capitalismul de noi? E munca identitatea voastră? Eu cred că e o problemă, dacă poți să numești așa, generațională, pentru că înainte, în perioada comunistă, ăsta era idealul, să muncești și aia te definește pe tine. Atât timp cât muncești 30 de ani, nu contează ce faci, dar muncești în continuu. Este și urarea aia cu să ai spor la muncă, știi? Da. Da, adică, mersi, da. Aș vrea să nu neapărat să mă. Adică mie îmi place să muncesc, dar parcă nu vreau să mă definească asta. Dar slavă Domnului, scuză-mă. Zi. Știi că până la 18 ani primești o educație. După 18 ani te formezi tu și Da. ai dreptul să alegi cum vrei să fii, cine vrei să fii, cât vrei să muncești, în ce investești. E ca aia, când ieși afară, ție nu ți-e fric și vine, bunica și zice, pune ceva pe tine că o să răcești. Da. Tu nu crezi că o să răcești, la un moment dat, măi, chiar răcești, știi? Și nu trebuie Nu să... știu dacă nu crezi sau pe mine mai nu-mi zicea asta. Cred că îmi zicea pune ceva pe tine și îi ziceam nu mi-e frig și ea zicea nu te-am întrebat dacă ți-e frig. Da. Dar inducerea asta are multe portițe și cred că mai avem șanse totuși să ne învățăm copiii ce să aleagă. Dar tu te identifici cu munca pe care o faci? Foarte mult. Nu? Asta sunt. Mereu zic că e ce știu cel mai bine să fac. Adică suntem și sclavi și stăpâni pe propriile noastre plantații? Așa aș zice. E un power struggle acolo între tine cu tine. Vrem tot timpul să fim mai productivi? Voi vă doriți asta? Să faceți mai mult? Mai bine? Mai repede? Repede nu cred. Da, nu. Depinde cât de grăbit e ăla de la bar. Da, Mă gândesc da, că- nu. Adică mai productiv e bine tot timpul să fii, dar nu trebuie să... Mie mi se pare că se pune foarte mult de ori presiune că trebuie să fii productiv mereu. Mereu când faci ceva trebuie să fie cu un scop, nu e adevărat. Dacă eu vreau să stau acum jumătate de oră să nu fac nimic sau să fac ceva care nu e productiv, înseamnă că e greșit. Dacă eu nu sunt productiv, înseamnă că îmi pierd timpul, ceea ce nu mi se pare că e un lucru neapărat foarte sănătos. E bine să faci asta, dar nu trebuie să exagerezi. Sau productiv pentru ce? Că poți să fii productiv, cum Pe- ziceam mai da. devreme. Și Pentru pentru următoarele cine? obiective. Dar suntem în cultura asta în care trebuie să fim mai buni, în care tot timpul ni se zice că trebuie să fim mai buni decât anul trecut, în care noi suntem într-o competiție cu noi, dar de fapt cu cine? Și pentru cine? Și cine beneficiază de pe urma
hiperexploatării noastre. Păi cineva cred că face un studiu să vadă care e limita și zice, hai să vedem cât pot munci, cât pot merge, cât... Da, cumva, în fine, vorbesc unii sociologi despre această societate hipercapitalistă care a făcut din self-improvement ceva cuantificabil. Adică dacă nu ai slăbit, înseamnă că n-ai fost suficient de disciplinat. Dacă n-ai fost promovat, înseamnă că n-ai muncit destul. Dacă ești anxios, înseamnă că nu te-ai lucrat suficient. Și e tot timpul pusă pe individ și pe acest individualism și cultura asta individualismului este foarte tare pus accentul și de fapt trăim în niște societăți în care ne simțim din ce în ce mai singuri, din ce în ce mai alienați. Fără identitate. Fără identitate și fără identitate de grup în care să simțim că rezolvăm lucrurile împreună, contăm împreună și nu trebuie să te colc pe tine pe cap de fiecare dată ca eu să ajung. Nu sunt într-o competiție directă cu tine. Da, dacă suntem învățați, astea sunt teoriile, dacă suntem învățați să fim într-o competiție directă tot timpul și tot timpul să fim noi aia care suntem mai buni și într-o competiție, nu într-o colaborare, eu voi lucra mai bine, mai multe ore, pe aceiași bani. Și cineva va face mai mulți bani din mentalitatea care ne-e insuflată nouă. Am un exemplu aici. Da. Apropo de împreună, Da. oponenta mea directă la una din probele din karate, de kata, de lupta regizată tehnică, a decis să intre la orele mele online dimineața, la ora 6. Am avut întrebarea, e oponenta mea directă. E mereu sub mine pe podium. Dacă ea o să câștige, eu am avut un plus. Și atunci am zis, ok, intră. Într-adevăr, ea a câștigat la 0,01 sutimi în fața mea locul 2. Eram atât de fericită pentru ea, pentru că am ajutat și eu acolo cu ce făceam dimineața în Pilates. Contează, cred că, foarte mult ce vrei să dai mai departe, oricât de tare ar încerca societatea, părinții, capitalismul și oricine altcineva. Trebuie să fii ca broasca aia surdă, știi? De își atinge, nu știu, obiectivele. Și își găsește identitatea, că până la urmă cred că despre asta e vorba. Ce te ajută pe tine să ți-o găsești? Datorită educației și a ceea ce am ales să iau din educația asta, adică, nu știu, eu îl ador foarte tare pe taică-miu, e un stâlp de om, aș zice, numai că de la el am învățat ce îmi place și ce nu-mi place. Și atunci mi-am creat propria identitate cu ce vreau să primesc și ce caut să construiesc. Și cum vrei să te porți cu ceilalți. Exact. Ne propunem cu toții foarte multe lucruri în anul nou. Una dintre teorii este că nu ne lipsește motivația în anul nou, ci că ne lipsesc 3 lucruri. Autonomie, competență și relații. Apropo de ce ziceai cu relațiile cu oamenii din jur. Autonomie înseamnă să simți că tu decizi, de-aia eșuăm într-un task. Fie că simțim că nu noi decidem, fie că nu avem competență, că nu simțim că putem, fie că nu avem relație, că nu ne simțim conectați sau nu simțim că are un impact. Când ați eșuat și de ce ați eșuat? Eșecul mi se pare cea mai tare critică, cea mai tare împingere Zine. de la spate. Tu ești ăla care, ok, că s-a întâmplat atunci, plângi, dar am uitat pentru ce am plâns efectiv, pentru că a ieșit ceva super mega wow după. Adică orice s-a întâmplat din cele permise, ca să zic așa, că nu s-a întâmplat nimic irecuperabil, restul nu există, nu se poate. Te duci și faci, găsești o soluție, îi dai un alt sens, îmbraci lucrurile fix cum vrei tu. Știi? Te întreb altfel, uite, apropo de relație, că motivația ține de relație să continui. Pe tine te motivează competiția cu ceilalți sportivi și relația pe care o ai cu ei? Să continui? Că ai povestit de... Și cum am început, nu. Singura mea motivație e ca eu mâine, acum, ca și instructor, dacă un client vine și îmi spune, că noi le spunem clienți, Oaspeților. oaspeții noștri da, îmi dă un feedback negativ, încerc să identific de ce s-a simțit așa, e vina mea, a venit cu o stare aparte, pot să-i schimb starea. Și de fel, oricât de trist ești sau orice zi ai avea, eu și când merg la job mă încarc cu super multă energie și cea mai mare satisfacție e că i-am schimbat starea lui, a venit super trist, super moleșit și astăzi, că s-a lucrat și astăzi, lumea face sport pentru New Year, New Me, cu o stare așa super ploștită și eram, ok, nu merge așa, ce putem să facem? Trebuie să creștem pulsul, fizic trebuie să te pun să sari. Și am zis, plec mai veselă de la tine. Eu acolo transpirată toată. Și... Câți oameni renunță după ce se apucă de anul nou de sport? Se apucă mulți care... Cum simți asta? Povestește-ne.
foarte multă lume și mereu este vreau acum, încep de luni, încep de la anul, New Year, New Me. Și New Year, New Me ține New Year și atât. E New Me în ziua aia. Nu știu, din 15 oameni care se apucă în ianuarie, să zic, se mai țin 2. Ceea ce, totuși, există speranță. Eu sunt fericită și cu aia 2. Ce auzi de Revelion despre oameni? Ce-și propun? Chiar vreau să știu. Nu? Este acolo la fileu, nu mai beau niciodată. Și într-un bar de la anul nu mai beau. Înainte De sau la după oameni. miezul nopții? După, că e New Year, New Me. Atunci, la 12 minute te oprești, nu mai bei, nu mai atingi nimic. Nu, dar nu știu. Am o grămadă de Aruncă prieteni. pachetul de Da, țigări? Da, exact. În principal legat de vicii. Cel puțin oamenii din jurul meu care sunt fie ancorați foarte tare de industria asta, fie lucrează în industria asta. Că asta e cea mai mare problemă în principal. Că lucrezi într-un domeniu în care stai așa cu merele discordii lângă tine, unde te uiți, sunt numai alea, n-ai și e foarte greu să te abții să nu muști din ele, știi? Dar e o preconcepție, e un stereotip că toți barmanii beau. E adevărat? Nu. Nu. Am o grămadă de prieteni care... Ca și cu toți actorii nu care beau. mint. Da, adică mereu, păi da, eu trebuie să gust băuturi. Păi da, poți să scuipi. Ca la degustări de vin, nu bei 17 vinuri, că la al treilea nu mai înțelegi nimic. Adică, ideea e, uite, de exemplu, eu acum de când țin eu interviuri cu oameni la bar, am pățit ca prima întrebare a oamenilor să fie poți să beau la muncă? Pe mine dacă m-ai întrebat prima ta întrebare a fost poți să beau la muncă, continuăm conversația, dar E clar. nu e despre asta. Adică eu nu îmi las colegii să bea la muncă. În sensul în care, dacă mai vine un om și hai să sărbătorim, bem un șat, bea un șat, noi ne-a plăcut de tine, da, normal, dar nu stai cu berea lângă tine și iei așa un dincă. Pe lângă că e neprofesionist, Da. chiar dacă e un bar, e încă un job, adică e o la slujbă muncă. reală, ești la muncă. Dacă lucrezi la un magazin de țigări, nu trebuie să fumezi. Nu? Da, Nu normal. trebuie să stai să fumezi în timp ce lucrezi. Normal. Dar e cam un alt job, adică... Da, adică Da. și ești la un job, ai în Orleanu trebuie să te îmbeți. Adică nu Da. mai bei un șat cu oamenii că... Nu știu, eu refuz toate șaturile, foarte rar, doar mai cu prietenii mei, dacă mai vin la bar, dar în principal cu oamenii pe toate le refuz și mereu ca să mă scot, ca să nu insiste. Așa le zic eu, uite, eu nu-mi las colegii să bea, așa că nu vreau să beau eu ca să mă vadă ei că beau și să... Drăguț. Da, dar... Acum știu și colegii tăi de ce refuzi. Da, știu și ei că le zic. Motivație. Nu, că le zic, adică nu e... Da, dar asta e în principal ce aud propuneri. Mă las, nu mai beau, nu mai fumez și mă apuc de sport. Eu nu pot să zic că am fost vreodată adeptul a New Year's Resolutions, nu știu. Adică mi se pare că dacă vreau să-mi impun ceva, trebuie să pot să mi le impun, nu să mi le impun. Gen să-mi plănuiesc că de luna viitoare sau de astăzi sau de mâine nu mai fac ceva. Nu trebuie să fie neapărat o dată anume, 1 ianuarie sau 2. Poate să fie 6 martie, nu mă interesează, știi? Adică cred că n-ar trebui să simți presiunea asta sau să te complaci în ideea că tot anul pot să fac ce vreau și după aia oricum vine anul nou și îmi propun să nu mai fac asta și nu mai fac. Nu mai beau. Adică dacă vrei să nu mai bei cu adevărat, nu mai bei din 3 aprilie, nu din Avem 1 ianuarie. nevoie de un temporal landmark, cumva pentru creier, ca să știm de luni, de marți, de miercuri, nu contează, toată lumea se apucă de luni, dar avem nevoie să fie ceva cuantificabil, măsurabil și creierul să știe că e ca un ritual. Și acum noi nu mai credem în tot felul de ritual. Ritual de anul nou, ritual de, uite, de anul nou, eu prefer, le uit tot timpul resolutions, dar îmi notez niște lucruri pe care le și ard ca să nu mă încrâncenez cu ele, că la mine pericolul e mare. Le și ard și atunci mi-am format acest ritual în care îmi propun niște lucruri și foarte rar mă mai gândesc, Doamne, bine că nu s-au întâmplat, știi? Dar 88% avem aici. Niște studii, n-a verificat nimeni dacă sunt corecte, pentru că nu e emisiunea aia. Că 88% dintre oameni renunță la rezoluții în primele 2 săptămâni. Și că doar 8 sau 9% le țin tot anul. Care sunt cele mai funny și cele mai triste lucruri pe care le-ai auzit de Revelion sau s-au întâmplat de Revelion? Avem cantonament începe pe 2 ianuarie. Da? Da? În ultimii ani așa mi-am petrecut. 2 ianuarie, cantonament? Da. Mamă, și toată lumea e încă în pioneze. Da, nu ești în pioneze, că trebuie să deții controlul și ai noaptea asta și atât. De pe 2 ești deja cu bagajul plecat în cantonament. Dar este cea mai tare ever. Da? Da. Ce tare.
Foarte tare. Și voi vă țineți de lucrurile pe care vi le propuneți în anul nou? De anul nou? Eu, sincer, nu așa de tare. Adică nici nu cred că îmi propun de anul nou. Poate, ok, fix ce am zis înainte, poate eu gândesc așa și atunci nu mă identific eu cu ideea asta de New Year's Resolutions. I don't know. Poate sunt eu. Da, și eu dacă vreau să fac ceva, mi-am pus acum în cap că vreau să fac ceva și puțin mai târziu îl fac. Nu știu. Sau dacă ne gândim că vrem un plan de 1-2 ani. Sau ne gândim că lucrurile au nevoie de timp să se sedimenteze. Obiceiurile noi au nevoie să fie repetate. Eu am nevoie să învăț un comportament nou. Și dacă îmi propun, și asta trebuie să știm, și în relații, dar și în felul în care ne comportăm. Eu dacă vreau de mâine să nu-ți mai zic, să nu mai am un comportament față de tine, o să-l am și va trebui de multe ori să-mi aduc aminte, să nu-ți mai răspund răstit la același stimul. Că eu 30 de ani m-am obișnuit să răspund răstit la același stimul pe care tu mi-l vei da și trebuie să mă obișnuiesc să fiu diferit, să fiu altcineva. E un comportament care se învață. Da, adică așa, încet, că mă gândesc și asta cu dacă eu mă apuc de luni de sală, știi, și tu până atunci n-ai făcut niciodată sport, eu mă apuc de sală, mănânc sănătos, nu poți dintr-o zi, dintr-o dată, nu știu, duminică ești la șprițuri și luni deja stai 2 ore la sală și mănânci numai pui corez și îți faci ovăz. Că multă lume crede că asta înseamnă. Și gata, de mâine fac asta. Păi nu poți, că o să-ți dea un șoc și psihic și fizic, încât o să te demotiveze, păi eu nu pot să fac asta. Cred că o idee, la ce vrem să facem, e plantată de mult acolo. Că ea iese acum și zice de luni mă apuc, tu deja te gândești de, nu știu, 6 luni, un an, 2, îți dorești asta și totodată e bine. Dar, cum ai zis tu că vine un om și zice de luni mă apuc de sală, acolo contează foarte mult și cu cine începi și în ce mediu începi, că poate nu ți-a plăcut vestiarul și nu ți-ai dat seama sau nu ți-a plăcut trainerul ăla, poți să încerci altul sau, nu știu, și la o carte, dacă nu-ți place, ori o citești forțat să zici hai poate, că ești foarte optimist ca mine, ori zici nu mai vreau, iau alta. Și sunt bune ambele variante, recomandarea este să citim. Și să începem. Da. Adevărul e că nu mă așteptam la asta. Cumva mi-ai zis de mult să vin la Pilates la tine și băi, pari o atletică. Iată, asta e de la Andra. Nu era nimic aici. Nu? Era. Dar pot să zic cum te-am cunoscut, da? Da. Eram la un eveniment și eram la un eveniment așa și amândouă pe băncuța, una într-un colț, una în celălalt colț și a dat deodată a zâmbit și am zis, prietenoasă, ne place. Măi, și la un moment dat începe să-și spună speech-ul. Deci, efectiv, eram așa toată piele de găină și așteptam să termine ideea care se ducea așa într-o direcție și am zis, Doamne, cât pozitivism. Doresc, vreau, da. Și apoi am zis, sigur, ar trebui să facă sport. Și la cât de cocoșată stă, sigur nu face. Stă foarte dreaptă. Voiam să zic că eu n-am așa multe povești mereu am simțit că faptul că am lucrat în locuri de astea super ok tot timpul, n-am avut parte de povești de astea foarte interesante, foarte amuzante să se întâmple. De Revelion în general, adică nu numai din Revelion. Ai avut și o cerere în căsătorie de Revelion? Nu de Revelion, am mai avut cerere în căsătorie pentru un divorț. iglu pe o terasă, nu, dar... Un iglu? Da, într-un iglu, într-o marți random, în pandemie, dar nu de Revelion. Ok. Adică am mai avut din astea, dar nu chiar. Ultima cerere în căsătorie a fost la o competiție. Care a fost pe echipe și la final au ieșit din bar, că erau un cuplu și în continuare, după ce au servit băutura, el s-a oprit și a cerut-o. Au și câștigat competiția. Da, nice. Oare de asta? Da, adică am întâmplări de astea amuzante, doar nu specific de Revelion și mereu le mai povestesc, dar nu mi se pare așa de interesante ca și altele pe care le aud de la alți oameni care mi se par crazy. Nu știu, am un prieten care a scăpat la un botez un copil în ciorbă. Știi? Și mereu mă întreb, eu de ce nu am povești din astea? Adică la mine cel mai amuzant e că m-a întrebat un băiat toată. Era muzica tare și el m-a întrebat bathroom, că era străin și eu n-am înțeles și am crezut că mă întreabă parfum și am zis nu mersi. Chestii din astea simpluțe de everyday. Dar nu mi-amintesc ceva super extra de Revelion. Să nu o să uit niciodată. Sau de Revelion sau așa. Chestii astea poate în noaptea asta. Cine știe. Sfaturile pe care eu pot să vi le dau sau ce mă ajută pe mine să mă țin de lucruri e să zic să știu că s-ar mai putea să eșuez, dar să fac lucruri mici și cuantificabile pe care să le văd
Gen să știu, băi, ții minte că data trecută când nu vreau să vin la Pilates. Ții minte că data trecută, săptămâna trecută te-ai simțit mai bine? Știi că nu te mai dore spatele? Du-te, că e drăguța Andra, du-te să te vezi cu ea, să mă ancorez într-un singur lucru, sau să scriu, sau să-mi zic, nu o să te ajute Răzvana, dar nu, trebuie să faci asta singură. Dar partea foarte interesantă e că oamenii încep așa, dintr-o glumă, dintr-o invitație. Și acum am foarte multe fete plecate. Unele sunt la studii în afară, altele și-au mutat jobul și le văd așa cum postează și îmi scriu: hei, am dus la Pilates, am găsit, nu știu, în Stuttgart, un studio de Pilates chiar zile trecute s-a întâmplat. Sau fetele care se duc în camping, unde le oferă, nu știu, o țară ca Anglia sau... Da. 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 Cum era dar cu mă România bucur pe Chiseleful ăla? foarte bine. De-aia suntem așa de buni, că noi ne-am antrenat tot timpul în condiții extreme, fără stadioane, fără bazine. Am o prietenă la schi care sper să se califice și țin pumni să se califice la Olimpiadă, fără presiune. Dar Fără presiune, dar... și toată lumea, de 2 luni e la schi unde e zăpadă, că la noi nu a fost. Și a zis, merge și pe munte, alergări, mai un skate, mai o rolă, mai... E bine. Așa se face performanța și de-aia suntem așa puternici. Eu zic Că că e greu. venind din partea asta a lumii care a fost desconsiderată versus Da. partea de vest, se motivează mult mai tare să demonstreze și ne-a motivat de-a lungul timpului pe noi, că vor să demonstrăm că și noi suntem buni, să poate mai buni. De exemplu, partea de ospitalitate, că e foarte cunoscut că zona asta de Balcan și de Europa de Est este foarte, foarte ospitalieră cu străinii, chiar dacă în afară ai o reputație poate proastă, apoi când vine cineva aici, toți se miră de faptul că suntem foarte ospitalieri. Adică știm că poate avem niște probleme aici, dar trebuie să arătăm oamenilor că uite ce frumos e la noi, chiar dacă voi credeți că e nașpa. Da. Și asta se întâmplă și în industria mea, de exemplu, unde toate barurile foarte arhicunoscute sunt în vest și, mă rog, în Asia, acum și în America Centrală, și în partea asta a noastră e un pic așa, no man's land. Abia acum încep să se întâmple lucruri. Am avut și noi vizită de la cei de la 50 Best Bars, care e un fel de Michelin la baruri. Oh! Și acum am fost deja la 2 evenimente și încercăm să construim o comunitate pe zona asta de Eastern Europe, Balkans, ca să arătăm oamenilor că suntem, cum zicea un băiat de la Riedel din Belgrad, dacă mergeți în Belgrad să mergeți la barul Riedel, zicea că we are the diamond in the mud. Diamantul din noroi. Da, și mereu, că am uitat să răspund atunci și mereu îmi ziceam, eu aș putea să mă duc în altă țară să muncesc într-un bar foarte șmecher, dar de ce să fac asta? Când toată lumea se plânge, păi noi nu avem baruri bune, noi nu avem oameni. Păi normal dacă toată lumea pleacă și nu vine. Eu vreau să stau aici, să poate mă chinui un pic, dar la un moment dat o să fiu mândru că am reușit să fac ceva cu resursele pe care le-am avut și poate am reușit să schimb ceva pentru oamenii care vin din spate. Să aibă motivația să se gândească mai bine înainte să plece, că nu mai e chiar așa de rău ca înainte, din punctul meu de vedere. Și Totul din e al greu. meu. Da. Și peste tot e Da. greu și pentru Da. toată lumea Până e îl greu, faci. dar asta e o motivație pentru 2026, cum rămânem, cum punem umărul, cum schimbăm lucrurile aici. Și vreau să te mai întreb de bar, simți funcția asta lui de comunitate, de agora, de loc în care oamenii vin și spun problemele și vorbesc despre ce-i macină? Da, dar nu e ca în filme, adică nu o să vezi un om stând la bar cu un par de whisky uitându-se la un meci și vine barmanul în timp ce șterge un pahar la infinit și vorbește cu tine și îi spui că ai divorțat și că ești supărat și plângi. De obicei nu se întâmplă asta, sunt situații, dar dacă ești empatic, uite, colega mea Cami știe bârfele tuturor oamenilor care vin acolo. E prietenă cu toți. Vine, toată lumea știe unde e Cami, am făcut aia, am ieșit cu băiatul ăla, m-am dus acolo, ea ține minte foarte bine și pe toată lumea și fiecare ce probleme au, e că ea e curioasă și vorbește, că e deschisă la treaba asta și cum intri pe ușă te simți ca acasă, că vine și te întreabă, te pune la maș pe te întreabă, ai mai ieșit cu băiatul ăla dubios pe Bumble, știi, sau ți-a ieșit proiectul ăla, adică nu știu. Da, este o comunitate, uite, și tot la colega mea Cami revin, ea a făcut un curs de fashion design, că asta este visul ei, asta vrea să facă haine. Și la prezentarea de la finalul cursului, care este pe bani, adică o plătești să mergi să vezi toate colecțiile tuturor cursanților, cred că au fost 20 și ceva de oameni de la bar.
care o știu Wow. de acolo. Super tare! Asta a fost și ideea de la care am pornit, adică numele Teoria al balului vine de la teoria celor de-al treilea spațiu, nu știu dacă ați auzit. Da. Adică știți conceptul ăsta de al treilea spațiu, în care ai nevoie de un spațiu pe lângă cele două în care îți petreci toată viața acasă Casă și la și muncă, / școală, în funcție de ce. Și mai ai nevoie de un spațiu în care te relaxezi și te simți comod și poate să fie parc, poate să fie o biserică dacă vrei, poate să fie sau o cârciumă. Și fix pe ideea asta am pornit barul ăsta, să fie un safe space pentru toată lumea, unde nu te judecă nimeni, poți să vin șlapi sau un stiletto, nu contează, nu o să uite nimeni diferit la tine, indiferent cum e și o să te simți confortabil acolo. Și faptul că se construiește așa un hub în care am avut oameni care s-au împrietenit acolo. Acum de curând am avut două persoane, că țin minte, care au venit și au zis că îi mai întrebăm dacă ați mai fost la noi. Și au zis, am fost fix acum un an și acum sărbătorim un an de când suntem împreună. Adică au fost la primul lor date acolo și au venit aici și le-am dat consumația de la noi la final. Știu că am plecat, le-am lăsat colegilor mei să nu ne luați bani. Adică ideea asta de Ce drăguț. ce am pățit acum de curând și a fost foarte, foarte ciudat. Dar în sensul bun, dar gen nu ne-am așteptat. Noi am făcut un schimb de bar cu niște băieți din Iași, de la ODT. Și eram eu și cu colega mea în avion. Și cred că am coborât ultimii din avion, acum 2 săptămâni s-a întâmplat asta. Și când am ieșit, era însoțitorul de zbor și unul din piloți care a zis, acum v-am văzut că am fi venit și noi la un cocktail. Deci să construiești o comunitate care se duce peste tot, nu știi niciodată de unde apar oamenii care au fost la tine sau care te știu sau care au făcut treaba asta. Asta mi s-a părut că a fost cel mai crazy lucru care mi s-a întâmplat de când fac asta. Până afară de când fac și online, încep să mă mai obișnuiesc câteodată când mai vine cineva și zice că mă știe sau mai vrea să fac o poză sau așa. Dar când sunt lucrurile astea reale, adică nu că m-a văzut cineva odată că am povestit despre ceva și așa, dar când vine cineva care chiar a fost și știe ce facem și te știe pentru asta, nu pentru că te-a văzut pe un ecran, e foarte humbling și motivant așa și foarte greu de digerat, că noi amândoi eram așa, fine, mulțumim! Aș mai vrea să știu de unde vă luați voi motivația, de la oameni, de la realizări, de la familie, de la what keeps you going, cum vă uitați, băi, am reușit și vreau să reușesc în continuare, dar ce vă mână, în afară de educație? Eu mă plictisesc foarte repede. Plictiseala, oameni buni, subestimăm plictiseala. Subestimăm plictiseala și calitatea. Da, cumva în creativitate se zice că trebuie să ajungi în plictiseală ca să poată să-ți vină o idee sau trebuie să treci prin plictiseală și frustrarea dată de plictiseală ca să poți să inovezi. Sunt cumva niște teorii care circulă și care cred că au și dreptate, dar și disciplină și muncă. Cred că și aveți gust, nu? Pentru disciplină și pentru muncă. Cred că la mine cel puțin personal, oricât de motivant ar fi fost și mi-aș fi dorit eu să mă duc, dacă nu te naști cu setea aia de a face, mi se pare că foarte greu ajungi să o dobândești. Trebuie să ai ceva în tine, că altfel o să fie nevoie tot timpul să te împingă ceva la spate. Și cum venim singuri, plecăm singuri, zic că cel mai bine e să ne mânăm tot singuri. La mulți ani 2026, să avem un an nou așa cum ni-l dorim. Eu am încredere în voi și o să fiu aici să ne urmărim procesul. Promit să revin când nu mă voi ține de ceva ce mi-am propus. Ne vedem la anul. Eu sunt Ada Galeș și voi vă uitați și la anul la Fragil. Fragil. Cu Ada Galeș.